Salut, eu sunt Andrei. Având în vedere că am făcut un clip despre cum să crești în masă musculară, acest clip este despre cum să slăbești sănătos. În primul rând, pe lângă faptul că în acest clip contează doar materialul audio, vreau să te fac să uiți de dietele de pe net în care trebuie să mănânci 1200 de calorii pe zi pentru că acele diete te duc la înfometare. Acum depinde mult de obiectivele fiecăruia, dar dacă tu vrei să slăbești sănătos și să scazi din grăsime, îți recomand să te uiți până la final. Dacă ai rămas, înseamnă că vrei să pierzi din grăsime, iar acest lucru se face prin deficit caloric. Cum faci deficit caloric? Ei bine, acesta se produce în momentul în care arzi mai mult decât consumi. Practic, acest deficit îl poți obține și în urma unui antrenament. În altă ordine de idei, trebuie să fim atenți la macronutrienții pe care îi mâncăm, mai ales la proteine, deoarece acestea întrețin masa musculară. La fel ca la clipul anterior, nu sunt absurd să zic că trebuie să mănânci doar piept de pui și orez. Deci și când vrei să slăbești, poți să ai mici scăpări. Prin urmare, prin deficit caloric îți poți păstra atât masa musculară, dar și să slăbești sănătos. Dacă totuși te întrebi care este valoarea deficitului caloric, eu aș zice că este între 200 și 500 de calorii. Acum depinde mult de cât vrei tu să slăbești. Unul nu aș depăși 200 de kilocalorii. În concluzie, dacă vrei să slăbești sănătos și să spărtezi atât masa musculară cât și forma fizică, ai nevoie de deficit caloric, dar mai ales trebuie să te și antrenezi constant. Eu am fost Andrei și noi ne auzim data viitoare. Pace!